Ne întoarcem în cursa de pe drumul Comorilor. Până la noi ordine de la Gina, noile echipe au câteva momente de respiro. Chimia perfectă dintre Sorin și Spic le face poftă de ceva răcoritor, căci de, e vară tropicală. Eu cu fuiorul ăsta. Cu fuiorul, toarce dorul și mândruța, potecuța. Pune bani în plic. Băi, bine? Da. Okay. Pune bani în plic. Ha. 13, nu? Da, și că mă întreabă Fodor. Bye! Ceau! Cheltuim banii lui Fodor și bem bere. Da. Să moară Fodor, dă-ne caz. Bă, ce loc a venit Fodor? Dacă nu vine pe, dacă nu veni pe ultimul mărdăresc, doamne. A, s-a terminat. Suntem ultimile gândingul ăsta. Pupitru lăsat în paragină, acolo cu cărticica aia de... Singur și trist. Toată lumea. Uite, a ajuns frate. Băi, și prost la cap. Erau toți înșirați acolo. Ultima noi... echipă era la un minut jumate, două minute, cam da? Așa. Da. Ne însemnă deci, și noi acolo, am scris Răzvan plus simt. Dan egal iubire. Cum ia am, să mă am ajuns bine. Iartați-mi fuiorul, mă! L-am văzut pe tătii cu Spic, cu moldoveanul acolo, că țipau ei, se bucurau la interviuri. Și m-am dus și m-am băgat în interviul lor. Ia arată-mi fuiorul, mă! Arată fuiorul! Nu, al meu e plin. O, astea tața. Astea tața. Unde-i fuiorul? Nu, mă, e plin, mă! Știi, e plin, mă, cu boală e plin. E plin, mă! Bă, e plin, bă, uite la acolo. La etaj? Da, mă! Am, pe unde n-am fost? Ha, mă, las-o. Băi, ești da, e plin, mă! Hai să facem un relax. Băiatul meu, ce ai pățit? Nimic, tati. Lasă, gata, să am terminat, e ok. Fodor! Gata, da. Am băut și două beri pe banii tăi. Toți. Am păstrat tichetul, să vezi. Și am ieșit pe locul 3, la 20 de secunde diferență. Înseamnă că ești foarte slab. Acum nu știu dacă e vina ta sau al lui Dan. Te lepezi de Fodor? Mă lepez. Te lepezi, dă-și-te, Maria! Mă lepăd! Nu-mi pasă și plus că îi suspectez că, au, că o să cheltuiască bani. Că îl îmbâligă, ți-am mai zis, că îl îmbâligă nenorocitul ăla de Spic, îl îmbâligă pe tăticul și tăticul e bun de mână și de inimă și îl ține pe ăsta toată noaptea numai în ber și frigărui. Spic se duce înapoi la Ștefania Țambal, că-l rupe tăticul peste noapte cu sfărăitul. Vezi că mâine te întorci la mine. Te-ai lepădat, băiatul meu. Divorțăm. Eu v-am mai zis. Nu știu unde, dar el mai umble și în altă parte, că nu înțeleg cum mă uită după ce stă cu niște bărbați. Gata, eu nu mai există acolo. Văd că se întâmplă asta și la Sorin. Ce să zic? Că-s doi nenorociți, două javre, că nu mai știu cum să-i fac.